moment emoționant pentru reprezentanții brandului românesc Casa Rusu. Aceștia au inaugurat astăzi în centrul Au Shopping Baia Mare al 19-lea magazin din țară. Participanții la eveniment au avut parte de multe surprize plăcute, inclusiv momente artistice și cadouri. La inaugurare au participat și reprezentanții ai autorităților locale. Investiția în valoare de 500.000 de euro este rodul muncii unei întregi echipe responsabilă și profesionistă, mereu pregătită să ofere clienților cele mai bune soluții pentru nevoile lor. Cu fiecare magazin nou deschis, ne dorim să completăm și să îmbunătățim retail-ul local, să oferim produse și servicii care sporesc confortul și oferă o experiență completă. Avem încredere în piața locală și ne așteptăm ca magazinul Casa Rusu din Baia Mare să fie unul din factorii care vor crește performanțele rețelei de magazine Casa Rusu. Mă simt onorată că sunt azi alături de dumneavoastră și mă bucur că înainte să începem am avut ocazia să schimbăm câteva cuvinte cu domnul director și se simte foarte bine la noi și asta e un lucru foarte îmbucurător pentru mine personal și pentru noi ca autoritate publică locală. Managementul modern orientat spre satisfacerea nevoilor clientului prin consultanță și propunerea de soluții optime i-a ajutat pe cei de la Casa Rusu să devină un jucător important pe piața din România. Rezultatul este inaugurarea a 4 noi magazine în anul 2019 și creșterea semnificativă a cifrei de afaceri. Clienții care vor trece pragul magazinului Casa Rusu în această perioadă vor avea parte de oferte de nerefuzat, cadouri la achiziția de produse, prețuri promoționale cu discounturi chiar de 50% și posibilitatea de a participa la o tombolă, premiile totale având valoarea de 6.000 de lei. Sper că ceea ce propunem publicului și clienților noștri să fie pe gustul lor. Am gândit acest proiect cu produse de calitate, produse diversificate, care se adresează unei game cât mai mari de clienți. Având în vedere succesul pe care îl are în întreaga țară, Casa Rusu va deschide în curând un nou magazin și în Sighetul Marmației.